Vreți să optimizați etichetarea produselor în Google Merchant Center în funcție de preț? Vă arăt cum. Astăzi vă voi arăta cum să setați reguli de feed în Google Merchant Center pentru a eticheta automat produsele în funcție de prețul lor. Acest lucru vă poate ajuta să organizați mai eficient campaniile de Google Ads și să vă targetați mai bine audiența. Dar ce sunt regulile de feed? Regulile de feed sunt instrucțiuni pe care le setăm în Google Merchant Center pentru a modifica și optimiza automat informațiile produselor din feed-ul nostru. Acest lucru este extrem de util pentru a asigura că informațiile sunt actualizate și relevante pentru campaniile noastre publicitare. De ce să utilizăm regulile de feed pentru etichete personalizate? Prin utilizarea etichetelor personalizate, putem grupa produsele în categorii bazate pe preț sau orice alt criteriu relevant pentru strategia noastră de marketing. Acest lucru ne permite să creăm campanii publicitare mai segmentate și mai eficiente. Haideți să vedem cum putem seta aceste reguli. Este important să vă asigurați că regulile sunt clare și că nu există suprapuneri între diferite etichete. De asemenea, revizuiți regulat aceste etichete pentru a vă asigura că sunt încă relevante pentru strategia voastră de marketing. Aceștia sunt pașii de bază pentru setarea regulilor de feed în Google Merchant Center. Hai să vedem live! Bun, haideți să vedem cum putem seta aceste reguli. Primul pas este să intrăm în contul de Google Merchant Center al clientului și să ne uităm în primul rând aici unde scrie toate produsele. Ne uităm dacă clientul mai are setată vreo etichetă personalizată. În acest caz, clientul are eticheta aceasta personalizată 0, care selectează sau pune o etichetă produselor care sunt incluse în promovarea de Google Ads. Așa că noi vom seta această etichetă personalizată 1, în care produsele să fie diferențiate în funcție de preț. După cum vedeți, momentan produsele noastre nu sunt diferențiate în funcție de preț. Așa că pentru asta mergem aici pe feed-uri. Bun, acum dăm click pe feed-ul nostru și acum vom merge aici la reguli de feed. Și o să adăugăm o nouă regulă de feed. Apăsăm pe acest plus. Adăugăm o nouă regulă de feed pentru Custom Label 1. Și acum începem să adăugăm condiții. Bineînțeles, în prealabil ne-am gândit exact acum dorim să facem împărțirea în funcție de preț. În cazul acestui client vom pune niște reguli. Produse sub 100 de RON, între 100-500, între 500-1000 și tot așa până la produse peste 10.000 de lei. Bun, și începem, apăsăm aici unde scrie condiții și condiția va fi dacă prețul aici, dacă prețul feed-ului principal este mai mic decât sau egal cu 100, asta înseamnă 100 de RON, atunci setăm eticheta de feed și o denumim produse sub 100 de RON. Apăsăm pe OK. Asta este prima condiție. Dacă prețul din feed-ul principal este mai mic de 100 de RON, atunci va seta această etichetă care ne va spune că produsele sunt sub 100 de RON. Mai adăugăm încă o condiție. Tot așa.
dacă custom label 1 nu are nicio valoare și îi mai selectăm. Și dacă prețul din feed de data aceasta, dacă este mai mare decât 100 de RON și dacă prețul este mai mic decât 500 de RON, atunci setăm eticheta, o denumim produse, intervalul 100-500 RON. Și continuăm așa până avem toate regulile setate. După ce am terminat de setat toate aceste reguli, mai ne asigurăm că modificăm aici și lăsăm necompletate și să nu preia de la Custom Label 0 pentru că nu sunt complementare aceste două reguli. Apăsăm OK. Bun, după ce am terminat de setat, apăsăm pe acest buton, salvează ca nefinalizat. Bun, și înainte să aplicăm modificările la feed-ul nostru, putem să vedem ce anume se întâmplă, apăsând aici pe testează modificările. Acum avem de așteptat să vedem în urma regulilor de feed suplimentare care le-am pus, ce anume se întâmplă cu feed-ul nostru, ce modificări vor fi aduse. Bun, acum testul s-a finalizat și acestea sunt opțiunile care ne apar. Noi o să apăsăm pe afișarea testului să vedem ce s-a întâmplat. Pot observa că aici am selectat atributul preț și la celelalte am selectat atributul price. Deci mă duc înapoi să modific. Și mă duc aici, apăs pe editare și în loc de preț o să scriu price. Da? Dacă prețul este mai mic decât sau egal cu 100 de RON. O să fie OK. Îmi salvează și tot așa, practic, testăm modificările și apoi, după ce suntem mulțumiți de rezultat, aplicăm modificările la feed-ul nostru. Dacă aplicăm modificările, trebuie să mergem neapărat aici, să reprocesăm feed-ul ca acea etichetă să fie populată pe feed. Bun, și acum, după ce feed-ul a fost procesat, dăm să vedem aici toate produsele, se încarcă și vedem că eticheta noastră personalizată 1 conține acele informații pe care le-am adăugat. În cazul acestui produs, este un produs care costă 5.690 de RON și este etichetat ca un produs între 5.000 și 10.000 de RON, în funcție de cum am setat noi aceste reguli. La fel, acest produs costă 109 RON și este etichetat ca un produs între 100-500 de RON. Acest produs costă 38,50 de RON și este etichetat ca produs sub 100 de RON. Deci, acea regulă a funcționat și produsele au fost etichetate corespunzător, iar acum ele pot fi selectate după această etichetă personalizată înăuntru în campaniile de Google Ads. Sper că acest tutorial v-a fost de folos. Nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal pentru mai multe astfel de tutoriale și să distribuiți acest videoclip celor care credeți că le-ar fi de ajutor. Ne vedem data viitoare!